Epistrop. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Nu dau nume, îți stăiesc curiozitatea. Te fac să vii aici să vezi ce înseamnă calitatea. Fără muncă în echipă, ești zero barat. Te crezi mai îndrăzneț, mai ai multe de învățat. Respectă regulamentul și vei fi respectat. Ai prieteni lângă tine, te simți motivat. Dacă ești slab de înger, vei fi hărțuit psihic. Românul trage pentru el, e exemplu tipic. Te crezi bun, în formă, hai la o probă. Să văd de ce ești în stare și mai stăm de vorbă. Ești în goană după faimă, vrei să fii în top, vrei să cel mai bun, ai nevoie de un scop. Capătă experiență, nu plânge după succes și încet vei observa un mic progres. Oameni maturi sau copii, nu e doar un joc. Toți vor să fie puternici, nu mai sta pe loc. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Met în 2 rani, met în 2 rani, met în 2 rani. Epistrop. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Nu dau nume, îți stârnesc curiozitatea. Te fac să vii aici, vezi ce înseamnă calitatea. Fără muncă în echipă, ești zero barat. Te crezi mai îndrăzneț, mai ai multe de învățat. Respectă regulamentul și vei fi respectat. Ai prieteni lângă tine, că ești slab de înger, vei fi hărțuit psihic. Românul trage pentru el, e exemplu tipic. Te crezi bun, în formă, probă. Să văd de ce ești în stare și mai stăm de vorbă. Ești în goană după faimă, vrei să fii în top, vrei să fii cel mai bun. Ai nevoie de un scop, capătă experiență, nu plânge după succes și încet vei observa un mic progres. Oameni maturi sau copii, nu e doar un joc. Toți vor să fie puternici, nu mai sta pe loc. În tine și vei depăși pe toți. Met în 2 rani, met în 2 rani, met în 2 rani. Epistrop. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Nu dau nume, îți stârnesc curiozitatea. Te fac să vii aici să vezi ce înseamnă calitatea. Fără muncă în echipă, ești zero barat. Te crezi mai îndrăzneț, mai ai multe de învățat. Respectă regulamentul și vei fi respectat. Ai prieteni lângă tine, te simți motivat. Dacă ești slab de înger, vei fi hărțuit psihic. Românul trage pentru el, e exemplu tipic. Te crezi bun, în formă, hai la o probă. Să văd de ce ești în stare și mai stăm de vorbă. Ești în goană după faimă, vrei să fii în top, vrei să fii cel mai bun. Ai nevoie de un scop, capătă experiență, nu plânge după succes și încet vei observa un mic progres. Oameni maturi sau copii, nu e doar un joc. Toți vor să fie puternici, nu mai sta pe loc. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Met în 2 rani, met în 2 rani, met în 2 rani. Epistrop. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Nu dau nume, îți stârnesc curiozitatea. Fac să vii aici să vezi ce înseamnă calitatea. Fără muncă în echipă, ești zero barat. Te crezi mai îndrăzneț, mai ai multe de învățat. Respectă regulamentul și vei fi respectat. Ai prieteni lângă tine, te simți motivat. Dacă ești slab de înger, vei fi hărțuit
psihic. Românul trage pentru el, e exemplu tipic. Te crezi bun, în formă, hai la o probă, să văd de ce ești în stare și mai stăm de vorbă. Ești în goană după faimă, vrei să fii în top, vrei să fii cel mai bun, ai nevoie de un scop. Capătă experiență, nu plânge după succes și încet vei observa un mic progres. Oameni maturi sau copii, nu e doar un joc, toți vor să fie puternici, nu mai sta pe loc. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Metin 2 rani, Metin 2 rani, Metin 2 rani. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în și vei depăși pe toți. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Nu dau nume, îți stârnesc curiozitatea. Te fac să vii aici să vezi ce înseamnă calitatea. Fără muncă în echipă, ești zero barat. Te crezi mai îndrăzneț, mai ai multe de învățat. Respectă regulamentul și vei fi respectat. Ai prieteni lângă tine, te simți motivat. Dacă ești slab de înger, vei fi hărțuit psihic. Românul trage pentru el, e exemplu tipic. Te crezi bun, în formă, hai la o probă, să văd de ce ești în stare și mai stăm de vorbă. Ești în goană după faimă, vrei să fii în top, vrei să fii cel mai bun, ai nevoie de un scop. Capătă experiență, nu plânge după succes și încet vei observa un mic progres. Oameni maturi sau copii, nu e doar un joc, toți vor să fie puternici, nu mai sta pe loc. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe metodă, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met în 2 rani, aleargă cât mai poți. Ai încredere în tine și vei depăși pe toți. Metin 2 rani, Metin 2 rani, Metin 2 rani. Intuiția te ajută, te simți ca în junglă. Dacă nu ești atent, imediat te alungă. Ești pe met